Hai, mama. Hai că ai avut onoare să te urci. Ai de sunt aici. E blândă. A fost legată în lanț, da. Are lipsă păr. Ce-mi uita? Hai să băgăm înăuntru și pui. Hai, mama. Nu vreau să trec în Hai, fetiță. Hai, mama. Trebuie să iau în brațe, că e slăbărat. Hai, intră acolo. Hai, mama. Ți-e și frică să intri. Uite ce frumos sunt. Uite așa. Vedeți, aveți grijă cu puii că nu au fost verificați și unul are o problemă. Abandonată primul iubitor. Abandonat la centru, da? Da. E de la Mircea Vodă. Cravată albă, nu? În afară că e slabă, ok. Și mă îngraș. De parazitare internă-externă, îi luăm sânge. Da. Nu poți să-i pun microchipul acum. Da. Da, imediat. Pentru... se respectă. Este și sânge. Că a văzut că mănâncă? Gata, păi, gata, măică, gata. Uite. Uite aici. Așa, bravo. Are bucile pline și tot. Bravo. Gata. Este un băiat. Alb plus negru. Asta a fost Dacianul ăsta, e o filare în septembrie. De fapt a fost în vară. Da. Uite, unde duci? Aoleu, ce? Am 6 luni acum, cu snacks, nu știu, cu sânge de politică. A fost să fie mai rău. Dar sunt cu cam 6 luni negativ. Dacă este negativ, automat îi face un protocol și dacă e pozitiv, se reportează. Asta e la cererea unei parteneri. Gata. O să-i duc la loc, da? Să le punem și pipeta de deparazitare externă, Silvi.